Salutare toată lumea, bine ați venit la un nou videoclip de-al meu, adică episodul 2. Și vin tai Romia și hai să începem. Am rămas să tai, să scot cărbunele astea de aici, nu să-l tai. Stați un pic, așa. Se pare că episodul celălalt a fost de un sfert de oră, mă așteptam de vreo 10 minute, 12. Da? Nu contează. E bine și așa. Dar recunosc a postat destul de greu, adică cred că a luat vreo 4 ore să se posteze. Și sper că asta să ia puțin mai puțin. Cred că și episodul ăsta va fi de 15 minute sau mai degrabă aproximativ. Stai să văd. Deci ar trebui până la și 26, cam pe acolo. 27, 26, cam până atunci. Mai tot cărbunele. O lună mai e pe aici. Da. Am zis la final că o să iau cărbunele la off camera, dar nu l-am mai apucat. Da, nu s-a întâmplat nimic. Un minut, două o să facem cărbunele astea. Bine, dar vreau să fac o dată un turnăcup de piatră încă o dată, că mă enervează asta. Mă enervează. Sapă prea încep. Sapă prea încet. Am vorbit episodul trecut de o nouă serie, Action Survival. Cred că o să fac după 5 episoade sau 10, cam pe acolo, după 5-10 episoade. Și ce m-am speriat. Mamă. Și pe Faction Survival am găsit, din fericire, diamante. 8, mai exact. Și e super. Este ideea că trebuie să vorbesc cu prietenul meu ăla, Arthur, care avem o casă împreună, să filmăm împreună, să facem astea, bla. Și asta e mai nasol. Vai de cap, doamne, cât cărbune. Deja fac 2 stecuri. Știți ce? Mă duc să-mi fac unul de piatră. Ce veri sunt înșirate aici? Paie. Nu sări în gura paie. Nu știu, oile astea mor prea repede. Știu că au 10 damage, deci ar trebui să le dau vreo 2 lovituri. Așa, ce trebuie să pun? Țăc. Pețișoară. Mă. Mă cam grăbesc pentru că nu vreau să irosesc timp. Și știu ce vreau să fac episodul ăsta. Dacă vă întrebați ce, este o mină. O mină normală. Și sau o mină ca o peșteră. Uite, am găsit peștera asta, chiar bună. Și vreau să o explorez. Dar, uite și cărbune aici, uite încă o peșteră. Și aici e cărbune. Mamă, cred că vă plictisiți luând eu cărbune. Dar nu avem ce să facem, o să avem nevoie de o groază de cărbune. Îmi aștept eu să-mi fac unelte mai rapide. Nu ne mai plictisim noi. Așa. Astăzi aș vrea să merg în căutare de iron. Dacă e posibil și de gold. Dar de diamond nu prea mă grăbesc chiar așa de mult. Și nu cred că am menționat episodul trecut. Mi se pare că nu. Dar când am jucat eu Survival înainte să filmez, am făcut casă, mină, 2 mine de fapt. Și sunt chiar foarte bogat pe acea serie. Și aș vrea să o filmez puțin așa, să vă o prezint. Să vedeți ce am putut să fac eu survival.
Fără creativ. Nici n-am voie să folosesc creativ acolo. Dar să vedeți ce pot să fac eu și să nu vă îndoiți de mine să spuneți păi, tipul ăsta habar n-are, îmi pare eu că nu știe, îmi pare eu că n-are design, un sânge, nu știe să facă nimic. Și de-aia. Dar, dacă spuneți așa ceva, vă înșelați. Chiar știu. Și o să mă și mie cobblestone. O să mă ocup de lemn și de cobblestone și de minereuri. Așa, asta vreau episodul ăsta. Parcă vedeți că nu găsesc nici măcar un iron și găsesc diamante. Parcă vedeți. Sincer vreau și, cum se cheamă, oi dimineața să le omor. Sper că se respawnează. Dar cred că aici o voi trăi. E prea șmecher locul, am mai zis asta episodul trecut. Dar mai spun și azi. Papa asta e nevinovat. E chiar șmecher cascada asta. De stați. Nu mai țin minte. Unde era brâul ăla de lavă? Oare în cealaltă parte a muntelui? Chiar nu mai țin minte. Wow, și eu uit repede. Cred că era în cealaltă parte a muntelui, că vreau să fiu sigur că încă mai e. Da, în cealaltă parte a muntelui. Mi-am adus aminte, gata. Trebuie acolo. Ar trebui în partea aia. Da, în partea asta. Da, deci aici. Mamă, chiar încă e șmecheră. O, pumpkin. Drăguț, hai să-l iau. Să-l iau acum. Hai să-l iau acum ca să nu uit. Să nu cumva să uit de el și apoi să fie urât. Eu la început nu aș vrea să joc prea mult off camera. Puțin așa. Dacă e. În general să minez sau să iau lemn. Dar după ce devin așa mai cunoscută, pe la episodul 20 cam așa, o să încep să joc, cred că numai off camera. Uite, pe bun. Dar de parcă nu se găsește repede. Îmi plac munții ăștia de stone, că au mult coal, știți? Pe când dacă sunteți într-o câmpie sau chiar poate și pe niște dealuri, doar că cu dirt, nu prea găsiți căpeni așa. Păi nu prea mă refer că nu găsiți. Hai să iau mâncare. Mă enervează că am găsit numai oi. Doamne, câte oi! Deci chiar, câte oi! Uite, încă o oi în peșteră. Peștera canibalilor. Cowl. Nu o să-l iau, vai de capul meu. Nu-l mai iau. Nu pot să-mi iau pe asta. Aș vrea să pun pauză, dar am uitat să-mi pun butonul de pauză. Și ori termin filmarea aici, ori asta, ia tot cărbunele. Ei, da, zău, așa. Pe viitor, chiar dacă găsim cărbune, o să-l iau, dar o să vedeți cât de folos o să-mi fie.
Bine, nici de parcă pot să fac charcoal, dar... Mă rog. Dar eu am plecat aici după pumpkin și am găsit coal, ca de obicei, și hai mă toi. Nu cred că știi asta, pe mine mă enervează că se găsește atât de mult căul la un loc. Și asta mă enervează. Adică, cum ar fi, eu sunt tentat mereu să-l iau. Ciudat. Dar mă rog. Așa sunt eu. Trebuie să văd cât e ce. Wow, ce repede a trecut timpul, Doamne. La și 27, peste 3 minute trebuie să închid. Wow. Ok, hai că mai degrabă hai să merg repede să iau pentru ce am venit. Da, mă enervează că timpul ăsta trece mult prea repede când te joci. Adică, frate, am zis că vreau măcar să încep să fac o mică mină, să găsesc iron, ceva. M-am luat după coal, după oi, după pumpkin și acum îmi vine să dau /home. Cum am jucat Faction Survivor și acolo poți să dai /home. Și, da. Așa, asta, am luat lilipad. Ce spunem aici? Altceva? Nimic. Dar chiar m-am spămat foarte șmecher. Ce morșugă. Mi se pare mie sau un swap și un cărul ăsta e mult mai închis. Cred că doar mi se pare, nu știu. Eu am vedere. Nu știu, să-mi spuneți în comentarii dacă este adevărat. Când sugarul se află în swamp, adică biomul de mlaștină, este mai închis. Și dă Doamne să-mi găsesc casa. Dacă nu ne găsesc, Dumnezeu m-a iertat. Spruce, mai mult carbone pe care o să-l iau. Stați. Acum știți ce? Nu mai au carbonul ăsta. Sper să... Da. Pumpkin. Vreau să găsesc și o junglă, că acolo se găsește melon. Și de obicei folosesc melon ca mâncare. Uneori. Am zis de obicei uneori. Da, n-are sens ce am zis, dar mă rog. Sper că nu m-am pierdut. Mai spun cu data asta. Sper că nu m-am pierdut. Și sper să găsesc și eu vaci. Că în primul rând și hrana lor dau cam puțin. Chiar dacă o prăjești, dau doar 3 inimi. Pe când aia de vacă sau de porc dă 4. Și nu mi se pare prea bună. Haide repede, să ajung acasă în moșoaia asta. Ah, ai păcălit-o aia. E deșteaptă oaia aia, m-a păcălit. A făcut să cad. Degeaba. Mama, am omorât 22 de oi până acum. De fapt 23. Nici nu știu de ce am sărit. Da, haide, hai. Parcă vedeți că acum au trecut mai mult de un sfert de oră. O să posteze foarte greu. Oh my god. Știți cât de tempelul sunt? M-am dus undeva unde nu trebuie. Sper că eu aveam casa acolo. Frate! Haide! Mă și nervează hangul. Măcar e zi și asta mă bucură. Zona asta e uriașă și foarte frumoasă. Deci aici chiar merită ce vreau să fac. Cetatea aia care vorbeam. Lavă, găsim. Apă.
Bine, apa se găsește foarte des, da. Așa. Văd, deci aici nu. Hai că trebuie să mă urc. Hai să mă duc aminte de munți. Sper că am luat mult cărbune pentru că o să-mi dau seama pe unde am fost, unde eram. Mă rog, dacă mai găsesc casa. Dacă mai găsesc zona. Ai, Doamne ferește, îmi pare rău, dar o să fie puțin mai lung. Până îmi găsesc casa să fie. Și până mor toate oile astea. Doamne. Se respawnează oile astea așa de des. Dar nici nu știu dacă se respawnează. Uite, se-mi dus la chiar nu știam, deci... Clar nu sunt pe aproape. Numai din cauza obsedației mele de cărbune. Am pierdut de casă numai din cauza asta. Deci asta e swamp-ul. Ar trebui în partea aia. Oh, de unde căutam eu și unde era casa. Haide, vreau să-mi strig odată sabia să mai fac 7 sabii. XP. Mamă, cred că a trecut 16-17 minute. Cred că a trecut 20 de minute. Hai că închid și îmi găsesc casa. Bye bye. Bye bye, v-am pupat, dați like.